încredere în instituții. Iată. Odată, armata, suntem deja obișnuiți, 65% de țiguri. Armata, Academia și Biserica sunt printre primele în topul instituțiilor în care avem încredere. La polul opus, După doar câteva secunde, transportorul se scufundă. Trebuie să recunoaștem că lucrurile pot lua o turnură ciudată. Grenada ar fi explodat înainte să iasă de pe țeavă. Asta e la interior, să-mi bat picioare. Salut! Sunt ca din forțele Armata Română, în Marina Militară Română. Fac parte din cadrele militare din Armata României de aproximativ 20 de ani. Cum e în armată? Super! Cum e în armată? E bine rău. Activez un sistem, respectiv în Ministerul Apărării Naționale, de 17 ani. Sunt cadru militar de peste 10 ani la forțele terestre. Sunt ofițer al Armatei Române, o vechime de 20 de ani. Și gândiți-vă, sunt niște probleme care nu se spun. Noi ne pregătim pentru misiuni de luptă de apărare. Uite, domnul Iohannis, hainele militare. Uite-le. Astea rămân aici. Astea pleacă. Vreau să vă spun că cel mai trist moment al meu este spre seară, când sunt obligat să semnez foarte multe demisii din sistemul militar. Numele meu este Todoraș Ciprian Nicolae, am 22 de ani, sunt fost cadru în Ministerul Apărării Naționale. Mă numesc Deac Silviu Alexandru, am 27 de ani, am fost soldat gradat profesionist în 2 unități de vânători de munte. Mă numesc Vrindea Claudiu Gabriel, am 22 de ani și sunt maestru militar în rezervă, că doar ce mi-am dat demisia din armata. E ciudat pentru că armata a ajuns, cred că mai rău decât ce măsurează. În momentul de față, senzația e că vii ca să ai de unde să pleci. Moralul tinde spre zero. Vii la muncă, ai parte de management deficitar, de leadership deficitar. Cineva te chinuie și pe bani puțini. De ce să stai? Asta în Câmpia Turzii. Se trăgeau unul pe altul nu cu șufă, cu ceva mai tare, că unul rămăsese blocat. Eu am fost la forțele terestre, pe vânător de munte. Am fost specializat în cercetaș observator, mai exact pentru aruncătoare. Am terminat clasa a 12-a, după ce am terminat-o, cred că a fost o perioadă de 6 luni în care am încercat să-mi caut ceva de muncă. Mă gândeam de atunci să plec în străinătate, dar nu aveam oportunitatea și eram într-o seară cu un prieten și am auzit că se fac angajări. Am spus să încercăm și noi, pentru că e un loc de muncă sigur și de ce nu. Când am fost la recrutare erau imagini super frumoase, gen vedeai oameni care sar din elicoptere, arme era super. Abia așteptai să intri, să faci și tu, să sari, să te duci, să tragi cu arma. Din ce îmi dau eu seama, acum erau trupe speciale. Și după echipament nici măcar nu cred că erau trupe speciale de la noi din țară.
Părea și un loc stabil cu oportunități în care poți evolua. Poți să te duci să devii subofițer, ofițer. Dar era patriotism, era senzația aia că știi că te duci, faci ceva important, îți poți proteja familia. Nu a fost o poveste destul de lungă cum am ajuns în armată. Pur și simplu am văzut un anunț pe Facebook, un anunț de recrutare al Ministerului Apărării Naționale, era în plină campanie. Nu auzisem absolut nimic de rău de armată, nu auzisem de scandaluri cu armată. A fost o doză de patriotism, evident, în momentul ce am ales să merg acolo, dar mai mult cred că ca și tânăr, ca și adolescent la 18 ani cât aveam eu atunci, era mai mult ideea asta de a realiza ceva, de a simți că realizezi ceva. Da, după aia am dat, evident, examenele care vin la finalul perioadei de școlarizare. Am fost repartizat la o unitate militară din județul Arad și am început cariera de subofițer acolo, ca sergent. Bun, să vă arăt uniforma pe care am păstrat-o, pentru că recuperez bani pentru ea, trebuie să dau bani pentru ea înapoi. Asta este uniforma de oraș, să ne îmbrăcăm în general. Și la Ziua Marinei este o uniformă de eveniment, așa arată uniforma asta, și se poartă numai la evenimente speciale. Despre armată vedeai partea de siguranță, faptul că îți oferă un viitor foarte bun. Din toate poveștile, toate lucrurile văzute și pe internet, am văzut că e, în primul rând, disciplină, este în al doilea rând sport, ceea ce îmi plăcea foarte, foarte mult, și mă gândeam că este o unitate, adică toată lumea este ca un frate pentru tine. Imediat ce am terminat un liceu civil, am intrat mai apoi la maestri, la școala de maestri militare a forțelor navale. Dar când am ajuns acolo, am fost luat un pic prin surprindere. Foarte mult m-a atras ordinea și disciplina oamenilor. Și oarecum asumarea lucrurilor pe care le făceam. O să apăr, o să-mi dau viața în caz de orice. E cu o viziune. Te aștepți să fie într-un anumit fel. Și când vezi realitatea, e un șoc atât de mare încât te întrebi de ce am venit aici, cu ce am greșit în viață. Chiar e o întrebare destul de mare. Mulți răspund la ea cu demisia. Pot să vă spun că, de exemplu, în vara anului 2022 aveam 20 ceva de demisii. Când am ajuns la unitatea militară din Arad, la fel ca și acum de altfel, am avut un mic șoc. Moralul oamenilor era în cap și oamenii pur și simplu veneau la lucru și se gândeau în fiecare zi dacă mai are rost să mai vin și mâine la lucru, dacă fac ce trebuie. Mereu împreună în marș cadențat, sub steag tricolor, cadeții români. Da, după școală am fost repartizat la o navă din Mangalia. Oamenii erau foarte, cum să zic, erau destul de triști. Adică, părerea mea, eu i-am văzut destul de triști. Adică, la vârsta de 40-50 de ani, să vii la muncă supărat, trist, că mai trebuie să stai încă câteva ore acolo sau poate un serviciu de 24 de ore, păreau destul de triști pentru mine. Moralul era destul de scăzut, devenise la un moment dat, după tot entuziasmul ăla de a intra în armată și a face cât mai multe, toată lumea nu mai știa ce să facă. Cum să plece undeva, nu știu, la un moment dat ajungi la capătul puterilor, nu mai poți cu ei. Increasing the defense budget to 2.5% of GDP is a concrete step in this direction in the spirit of allied solidarity. Există câteva unități, într-adevăr, în care condițiile sunt bune sau chiar foarte bune, dar, din păcate, aceste unități sunt foarte puține. Deci, unitățile care sunt izolate, cel puțin în mare parte dintre ele, e tristeți. Cazărmele nu sunt renovate de ani de zile. La o unitate veche, geamuri vechi, într-o altă parte sparte, era proaspăt zugrăvit, în schimb de grupurile sanitare nu, oglinzi sparte, iuvete care nu mergeau, erau foarte, foarte vechi. Noi eram 52 de persoane într-un dormitor, acces la duș, țin minte că am avut prima dată o dată pe săptămână. La unitatea militară din Arad nu erau nici grupuri sanitare suficiente și alea care erau multă vreme trecută peste ele. Trebuia să ai curaj ca să faci duș. Paturile, cred că sunt optimist dacă spun că sunt din al doilea război mondial, extrem de vechi, saltele rupte, dezastru pur și simplu. Pentru a beneficia de un minim de confort, venim cu bani de acasă
Da? Și renovăm. De exemplu, baia noastră din unitatea noastră e renovată și întreținută din banii noștri proprii, ai tuturor colegilor. Cel mai jalnic lucru pe care l-am trăit în armată este ziua aceea când ți se prezintă un militar la subunitate și tu trebuie să-i faci precizarea că trebuie să cumpărăm hârtie igienică, că trebuie să cumpărăm săpun pentru grupul sanitar. Într-adevăr, timpurile au mai rezolvat această problemă. Au mai rezolvat-o în sensul că mai cumpărăm săpun la baie. Dar echipament, nu corpuri de clădiri, nu? Clădiri care erau în paragină, care și în momentul de față sunt în paragină, clădiri care efectiv se degradează văzând cu ochii, care cad. S-a surpat tavanul de la etajul 1. Eram într-o ședință de lucru, fiind șeful cazarmării. Am mers, am văzut despre ce e vorba, am făcut un raport în acest sens și din ce mi-au povestit oamenii care erau acolo în momentul în care au căzut tavanul, pur și simplu oamenii erau la parter, ca prin minune nu a pățit absolut nimeni nimic, dar dacă te plimbai pe lângă aleea de pe lângă principalele pavilioane, să nu zic de celelalte, vedeai din când în când bătea vântul ciripuri sparte pe jos, se măturau și în următoarele zile vedeai înapoi ciripuri. Adică era clar că doar noroc a făcut să nu cadă pe cineva sau să moare pe cineva sau să rănească grav pe cineva. Nevoia acută de mașini noi în sistemul de apărare a ieșit la iveală în cel mai dramatic mod cu putință anul trecut în iunie, când un astfel de camion care transporta 13 militari ai batalionului 30 Vânători de Munte s-a răsturnat într-o râpă din Argeș. 3 soldați nu au supraviețuit, iar șoferul ar fi spus că sistemul de frânare a cedat în mers. Aici sunt niște panouri suplimentare care sunt față de podea cabinei. Sunt camioane nebăgat acolo. Bună ziua. Treabă. Poate unele dintre unități au fost privilegiate și am mai luat un camion sau... Dar eu am camioane de când nu eram eu născut în armată, improvizăm. Asta e la interior, să bat șoare. Da, nu știu dacă exista odată să ieși cu camionul din unitate și în 2 km să nu se întâmple ceva, să te lase acolo, să trebuiască să-l tracteze înapoi sau să chinuie bieții șoferi să-l repare, că știau ei, pentru că nu avem mecanici, avem șoferi care fac și mecanică. Am un episod destul de, nu știu cum să spun, am văzut cum șoferul camionului a rămas cu volanul în mână. Acesta desprinzându-se din ax, în timpul mersului. Eu vă spun că și la ora actuală, deși lucrul acesta s-a întâmplat acum ceva timp, și acum volanul acela are probleme. Erau foarte multe camioane care erau epave pur și simplu, adică nu, evident nu se mai găseau piese sau nu se mai reparau și atunci le adunau pe unde apucau și aia era. Camioanele care funcționau, cele mai multe aveau probleme destul de severe, inclusiv la direcție, inclusiv la sistemul de frânare. La noi, la mașini pe care le aveam în parcul auto, de obicei din 5 mașini, făceam și noi 2. Dar și român, când aveau un trabant și erau 5 vecini și își împrunau unul de la altul alternatorul ca să-și pornească mașina. Deci din câte am vorbit și eu cu cei din aviație și cu piloții, și la ei să știți că se întâmplă așa. Dau loturi de piese și se iau din 3 avioane câte piese e nevoie ca să zboare unul singur. La elicoptere la fel, că am avut misiuni cu cei de la elicoptere și la fel erau vibrații foarte mari și am întrebat de ce. Și mi s-au spus că sunt elicoptere din anii 70. Multe dintre noi au nevoie de reparații majore sau chiar cam trebuie duse la căsat. Bine, cele care sunt pozate, să zic mai des, arată într-un anumit fel pentru a păstra aparențele. Cele mici care ar trebui să ajute pentru intendență sunt, nu știu cum să zic, ca o ghenă. Corpul lor efectiv a ruginit și există chiar incidente în care în serviciul de 24 de ore să te trezești că ai o gaură de apă sau sunt la cheu.
nu ieșim pe mare. Când erau evenimente foarte, foarte mari, cum ar fi Ziua Marinei, cum ar fi zilele porților deschise, atunci era lustruită nava, revopsită, sablată, adică era foarte, foarte întreținută atunci, doar ce se vedea. Doamnelor și domnilor, sosește excelența sa, domnul Klaus Werner Iohannis, președintele României, întâmpinat de către domnul Angel Tâlvăr, ministrul apărării naționale, și domnul viceamiral Mihai Panait, șeful statului major al forțelor navale. Vine domnul președinte, vine domnul amiral, vin cele grade superioare, toți îmbrăcați la 4AC, dar în realitate navele care se pun la armă, de multe ori oameni care stau sub punte sau chiar și pe punte sunt plini de fumingine, de ulei, de motorine. Există doar, hai să o facem și pe asta, hai să vadă oamenii că uite, investim, dar în realitate nu există nimic concret. Noi ne pregătim pentru misiuni de luptă de apărare. România a cumpărat F-16, a cumpărat Patriot, a cumpărat radare, sunt ok. MRAP-urile, da, s-a trecut la calibru NATO, în schimb avem pistol Carpați. Poliția a trecut la 9 mm, noi avem tot Carpați. Mergi, tragi cu pistolul, că e Carpați, singurul pistol pe care l-ai. Cel mai nou pistol pe care am putut eu să-l văd a fost din 1976. Cel pe care l-am văzut la colegii mei, eu aveam unul din 72. Acolo am văzut cum s-a destrămat în mâna colegilor, adică efectiv trăgeau cu el și s-a desprins deodată. Mie personal mi s-a blocat, nu mi s-a destrămat în mână deodată, dar mi s-a blocat și a trebuit să folosesc forța brută ca să-l deblochez. Nu știu cum să-ți explic, dar nu poți apăra personal o unitate, tu ca și cadru militar sau la navă, cu acel pistol. E de domeniul trecutului și toată lumea îl folosește, asta e în dotare. Adică doar la forțele speciale unde găsești armament pe măsură. Eu când văd armata română cu ofițeri cu pistol Carpați sau subofițeri cu veghele Kalashnikov, nici măcar n-au pat rabatabile, alea cu patul din lemn, pe mine nu mă duce gândul la armata NATO. Nu-ți luat armele să stă de foame, vine războiul, e rușine. Armamentul e învechit, nu știu, minte, prima armă pe care am avut-o era din 75. Aici îi sunt prezentate comandantului nostru suprem mijloacele de luptă ale vânătorilor de munte, categorii... Când m-am dus la prima tragere, cred că am tras un încărcător cu ea. Când am tras al doilea încărcător, s-a dezmembrat total. Adică eu să zic că capacul la cutia mecanismelor, trăgaciul nu l-am mai găsit nicăieri. Acelea toate șuruburile. Tot timpul se defectau armele. Erau arme care nu puteai trage niciodată la țintă. Oricât de mult le-ai fi reglat. Pentru că vă dați seama, alți ani de zile... Aceeași problemă cu muniția extrem de veche, foarte multe rateuri, foarte multe gloanțe care rămân blocate în țeava armei și simplu stăteai să te gândești, sper să n-am rateu. Rateu? Aruncătoarele erau și ele destul de vechi. Unele aveau fisuri pe ele. De multe ori când mergeau la tragere, spuneau colegii mai vechi. Îmi povesteau de una dintre trageri la care au fost. Bombele erau atât de vechi, încât atunci când a plecat bomba de pe țeavă, ardea iarba în fața lor. Și când s-au uitat cei jos, era o bucată din bombă căzută în fața aruncătorului. Te-a apucat tremuratul deja acolo lângă. Pentru că erau multe cazuri în care exploda aruncătorul. Aveam armament, dar doar la vedere. Aveam tehnică, dar doar ce se vedea pe navă. Funcționalitatea lor varia, adică puteai să le miști stânga-dreapta, sus-jos, dar poate nu puteai să tragi cu muniția. Muniția care nu exista. Eu aveam în grijă anumite compartimente de muniție, între ghilimele, și erau goale sau existau alte lucruri în acele compartimente. Dar trebuia să le știi, că acolo ar trebui să fie. Și eu când întrebam, păi și de ce nu sunt? Nu sunt. Eu vedeam asta ca o problemă, dar restul erau deja normalizați. Am fost într-un exercițiu în care au participat 19 țări. Era un exercițiu sanitar, să-i vezi pe alții cum lucrează, să vezi ce dotări au, cât de bine sunt de pregătiți. Aveau corturi gonflabile,
cu sirocou înăuntru, cu căldură, condiții. Și noi eram în cortul ăla mare vechi, 5-60, cu sobă lângă noi, cu lemnele puse lângă sobă, da, și te simți ai nașpa. Am fost în Ucraina la un eveniment NATO, iar eu cu un coleg de-al meu am putut avea onoarea să mergem și noi pe o navă americană. Și am început acest marș. Efectiv, atunci când ne-am întâlnit toate navele, eram în Marea Neagră, am văzut că o navă are fum, foarte, foarte mult fum din depărtare. Și oamenii ăștia întrebau, prin engleză, la bridge acolo, noi eram lângă ei. Păi, știți a cui e nava aia sau știți dacă a luat foc, mergem să-i salvăm? Și când ne-am apropiat, era nava noastră românească. Nava românească care fumega atât de tare încât americanii au crezut că a luat foc și să mergem să-i salvăm. Ne-au întrebat pe noi, români, la bordul lor, ce s-a întâmplat, că e nava voastră. Am zis noi că e veche nava, că e vechi motorul, că e... Nu știam să explicăm în termeni exacti că suntem vai de mama noastră. Toate s-au realizat, și în infrastructură, și în dotare, și în personal. Și trebuie să spun că progresul este notabil și sustenabil. Avem o dotare mult superioară, avem cadre militare tot mai bine pregătite. Sunt 3 perioade în care sunt cuprinse mai multe trageri, de exemplu tragerea pe timp de zi, tragerea pe timp de noapte, tragerea cu subunitatea, cu compania și așa mai departe. Sunt mai multe tipuri de trageri. Cel puțin o dată pe an, 2-3 ori pe an. Tot la fel, în funcție de unitatea în care activezi. Tot acest sistem, întreg acest sistem, indiferent de categoria de forțe din care provii, până la urmă trebuie să formeze un tot. Nu e normal ca unii să fie mai pregătiți, alții mai puțin pregătiți. Nu am tras de suficient de multe ori, pentru că se trage o dată sau de 2 ori pe an. Serii scurte, foc. Acolo nu ai destul de mult timp încât să devii expert, să înveți cu adevărat. Mai mult cei de la terestru trag poate mai bine, dar nu este o excepție să nu faci mult antrenament cu arma. Eu, în ultimii 2 ani, n-am mai tras. Nu 2 ani, 3, 4, 5 ani. Adică militarul atât ar trebui să fac. Arma în mână, poligon. Eu sunt militar operativ și nu fac acest lucru. Spre rușinea mea, dar nu din simplu fapt că am constatat că dacă le ceri, deranjezi. Erau care nu trăgeau deloc. Nu se făcea rar de tot. Aveam și sală de sport unde solicitam să mergem să intrăm să facem exerciții, dar se refuza de fiecare dată. Nu vedeți câte treabă este în unitate, ce sport vă trebuie. Că vedeți că aveți de cranisip de acolo, aveți de încărcat un camion cu cărămidă din partea aia, aveți de tuns iarba, aveți de nu știu ce. Odată țin minte că coboream din unitate toți pregătiți cu echipamentele și au venit cineva mult mai mare care era la conducerea unității, să uită la noi, ce faceți mai aici? Păi, plecăm la instrucție. Ce instrucție vă trebuie, mă? Înapoi dezechiparea, că aveți de cărat fânul ăla de acolo. Trebuia să știi să-și noți, să tragi și cu arma, să și alergi nu știu câți kilometri, să arunci și cu grenada și nu se întâmpla treaba asta. Nu se face sport și nici not. Mulți colegi de-ai mei nu știau să noate, cu toate că erau marinari. Explicația superiorilor, că asta a fost foarte interesant, că și eu am întrebat, băi, cum, dacă nu ne pregătiți fizic și să notăm, cum putem noi să lucrăm în armata navală? Și mi-au spus, păi nu, că un om care nu știe să înnoate își concentrează toată puterea pentru a salva nava. Nu există acea instrucție fiecare zi, pentru că există alte activități care trebuie onorate. Noi ne mai spunem femei de serviciu. Da, eram ca niște fermieri. Nu mi se ducea verdele de pe mână la cât iarbă am smuls dintre dale și eu care visam să fac multe.
Iarna era cel mai interesant pentru că dimineața cred că aia era educația fizică militară. Trebuia să ferești toată zăpada, după care plecai pe un câmp, ori stăteai și te ascundeai de șef și povesteai, ori citea dintr-un caiet, când tu de fapt ca militar tu ai nevoie de practică, ai nevoie să înveți, nu să se citească după un regulament vechi care nu se mai pune în practică. Făceam aplicații, erau de 2 ori pe an aplicații mari și până să vină momentul în care să faci exercițiu, trebuia să faci tactică. La tactică, să o faci așa cum trebuie să ai muniție de manevră. Lucru pe care noi nu l-am avut niciodată. Neavând muniție de manevră, superiorii spuneau, păi mă, te duci acolo, fă pac-pac din gură. Cum să fac pac-pac? Păi să se audă că tragi. Stăteam și ne uitam așa unul la altul, așa ceva nu poate fi adevărat, spuneam. Se țipa la noi, faceți mă pac-pac din gură, să pară cât mai real, să se audă că faceți ceva, faceți pac-pac sau dacă nu, încărcați-vă armele și dați-le drumul și trageți în gol. Hai mă, strigați, pac-pac! Și noi eram, ok, ce să mai faci? Și atunci cum se mențin oamenii în formă așa, dacă nu fac trage? Nu se menține în formă. Asta este realitatea din teren, iar realitatea de pe hârtie arată altfel. Rezultatele lor se trec pe hârtie ca fiind apt-in-apt, dar nu se ia în considerare. Eu am participat la exerciții anuale, la care de la un an la altul se modifica doar data din cerințe. Gândiți-vă ce înseamnă asta. Am participat și nu o dată. 3 ani la rând s-a schimbat doar data. Asta era realitatea. Așa se făceau exercițiile. Trebuia să dea bine. Try the fortification and defensive positions. Când venea în a doua zi oficialitățile, trebuia să vadă că e totul frumos, iese fum, explodează totul, militarul român trece tranșeele. Cu toate că el noaptea dormise în tranșee, știi? Hârtie scria, plutonul a executat un marș de 20 de km. Pe când el a fost, s-a dus cu camionul, s-au dat jos și au mers încă un kilometru. Venind mai încoace, ultimii 3 ani de zile, s-a pus accentul altfel. Dar au fost foarte mulți ani de zile în care s-a mers pe același calapot. Așa erau pregătirile. Păi, noi suntem pregătiți pentru un conflict? Majoritatea care pleacă, nu pleacă pe un salar mai mare, majoritatea nu știu unde să plece, nu știu că o să câștige mai mult sau mai puțin și atunci, efectiv, s-au săturat să fie umiliți, s-au săturat să nu le fie plătite orele, zilele lucrate și așa mai departe. Cred că primul și cel mai evident motiv este comportamentul superiorilor. Pur și simplu erau persoane care veneau și doar țipau la tine. La una dintre unitățile la care am fost, făceam exerciții pentru salve pentru un subofițer care decedase recent. Cântam imnul, după care trebuia să încărcăm și să tragem. Și în timp ce făceam exercițiile astea, îl vedem pe preotul unității, avea un tac de biliard în mână. Și trece prin spatele nostru și începe să ne lovească pe toți pe rând. Nu știu, cred că 6 eram acolo în linie. Spunea că, ce, voi sunteți bărbați? Voi nu știți să cântați? Am rămas șocat să ne uitam unii la alții, ne uitam, țin minte că era un locotenent colonel în fața noastră atunci, se uită și începe să râde. Umiliți, adică se întâmplă treaba asta în fața unui grad mare și el râde de tine în loc să te ajute. În mod normal să fac investigații, trebuie să vină parchetul militar. Între timp au venit niște preoți generali de la București, care tot așa povești, suntem în perioada Paștelor, ar fi mai bine să iertăm, uitați că acum are o problemă, domn părinte, și până la urmă nu s-a mai întâmplat nimic. Au murit acolo într-o săptămână, nu mai știa nimeni nimic, mai râdea câte un coleg de tine că ai grijă ce faci, că poate vine popa și te bate cu tacul. Sau trecea pe unitate și spuneai să trăiți domn părinte și îți arăta degetul mijlociu. Mai sunt și comandanți sau șefi care uneori au impresia că ei nu sunt comandanții unei organizații. Ei au impresia că au tarla, cum era pe vremuri. Iar dacă acest comandant dacă nu ascultă de subordinați, dacă este îngânfat, dacă are doar 2-3 oameni pe care ascultă, gândiți-vă că acea unitate va fi condusă ca pe vremea lui Ceaușescu. Primul eveniment în care efectiv mi-am pus un semn de întrebare și m-am întrebat că de ce sunt aici, a fost în data de 15 octombrie 2021, adică asta fiind lunea. Am mers la locțitorul comandantului care era la comandă, pentru că nu era comandantul în ziua respectivă. Am mers, am solicitat oameni pentru a descărca un camion care ajunsese de la Bistesa cu materiale pentru renovat, pentru construcții, gen ciment, gleci, așa mai departe. Acesta s-a uitat la mine,
efectiv a zis că ieși afară jegos în puțit ce ești, gură de jegoși în puțit ce sunteți, să mergi să le descarci tu cu jegoșii tăi. Nu m-a lăsat să vorbesc sau ceva, pur și simplu că ieși afară. Și am spus, am înțeles și am ieșit afară. Și am mers și am descărcat camionul împreună cu 2 oameni de acolo de la mine, din spate. Așa erau ei, pur și simplu. Și dacă nu le greșeai cu nimic, tot înjurat, erai tot scos afară și după aia venea pe hol, de exemplu, și râdea cu tine, după aia 2 minute mai târziu te înjura. Sunt cazuri, un caz, vă spun, real de la noi din unitate, un locotenent tânăr care a fost jignit de către un colonel, șeful structurii respective, a ieșit la raport și a făcut raport acelui colonel, comandantul unității nu l-a sprijinit pe locotenent, tocmai l-a mustrat, iar acesta a trimis la București memoriu. De la București i-a venit tot ceva de genul acesta, să analizeze șefului ce s-a întâmplat, iar după chestia aceasta, locotenentul și-a dat demisia și s-a angajat într-o companie foarte bună, tot în domeniul lui și pe un salariu, după un an de zile am vorbit cu el, era aproape dublu. Eram tratat ca ultimul gunoi, deci dacă eram angajat al societății de salubritate care ne opera, era mult mai respectat decât așa. Am fost și înjurat și umilit și scos afară și nedreptățit pe foarte multe lucruri. Cu războiul la graniță, România pornește cea mai mare campanie de angajare de militari profesioniști și oferă salarii cuprinse între 2 și 4.000 de lei pentru început. Dacă intri într-o unitate, e imposibil să nu găsești cel puțin 5-10 care fac food delivery sau inclusiv ofițeri. Tot, de la ofițeri până la subofițeri, fac orice. Ospătari. Găsești mulți care sunt ospătari. Livrări, munci prin diverse ca și zilier și la mine ride sharing. Încercam pe cât posibil să nu se afle că sunt cadru militar. Trebuia să ascund acest aspect. În primul rând, statutul cadrului militar, în care scrie negru pe alb. Nu avem voie să prestăm alte activități care ar putea denatura statutul nostru. Părerea oamenilor, practic, vine cu o întrebare. Voi nu câștigați atât de bine, de ce mai faceți treaba asta? Nu e tocmai ceea ce văd la televizor. Nivelul de trai în România începe să scadă, tot crește ca și preț, salariul militarului este practic la fel, sau urcă foarte greu. Am întâlnit chiar săptămâna trecută un șofer de Bolt, chiar l-am întrebat cum câștigă, erau interesați și mi-a zis că e al doilea lui job. Și întrebat ce faci de fapt. Am zis că e tot șofer la taxi. Și zice, nu, eu sunt capitan. Credeți-mă că au rămas tablou. Am ajuns în situația în care, efectiv, la modul cel mai serios, deși mi-e rușine să spun, dar am ajuns în situația în care nu mai făceam față cheltuielile și n-aveam rate, n-aveam absolut nimic la momentul respectiv și am decis că trebuie să fac și altceva pe lângă. Am intrat și în domeniul asigurărilor și după care m-am apucat de ride sharing. Da, nu ajungea. Tragi de la unul la alta sau de multe ori, să fiu sincer, de multe ori intram pe părinți. Tip, mai 100 de lei până mâine când îmi intră salariul. Majoritatea aveau alte joburi în timpul liber. Poate chiar își luau concediu ca să facă altceva. Erau mulți care își luau concediu și plecau în străinătate la muncă. Cu toate că nu aveai voie să faci treaba asta. Fiecare își caută alternative. pentru că un sergent care doar ce termină școala și vine și începe munca are 3500, 3600. Un locotenent în jur de 4500 până în 4600 de lei. Sunt câteva excese care apar în domeniul public și atunci toată lumea zice că sunt salarii foarte mari. Eu v-am pus la dispoziție inclusiv fluturașul meu în care se vede foarte clar că un subofițer în momentul în care am plecat eu lua 2335 de lei plus norma de hrană, care norma de hrană, din nou repet, dacă aveam un exercițiu și eram dislocat la exercițiul respectiv, mi se tăia pentru că teoretic îmi asigurau și practic îmi asigurau mâncare. Vă arăt un fluturaș, stați să mă uit pe unde este, să vedeți cam ce poate să ia un ofițer cu o vechime de 20 de ani în armata română. Toată lumea care e în armată, unii văd pe la televizor anumite solde foarte mari. Sunt, da, există, domnule, există. Păi au fost angajați, de exemplu, în armată pentru justiție, oameni care au terminat facultatea de drept
și care în 6 luni de zile, după 6 luni de zile, au ajuns, vă dați seama, în armată, procuror sau pe o funcție unde sunt salarii mari, sporuri și de toate. Deci un militar trăiește nu foarte rău, adică nu are ce mânca, dar nici pe partea aia nu își permite să iasă la un restaurant, să bea un vin bun și o mâncare. Și nu e vorba numai de nevoile financiare. Ai nevoie și de colectiv, ai nevoie să simți că faci parte din ceva mai mare ca tine. Mulți demisionează din cauza chestia asta cu război. E un motiv în plus de a pleca. Pentru că își dau seama că nu ar supraviețui în circumstanțele care sunt acum. Am fi vulnerabil. Ne-ar prinde cu fundul gol, cum s-ar spune. E o mare problemă că cu armamentul pe care îl avem noi, dacă ar fi un conflict la ora actuală, eu cred că putem să folosim doar unități gen FOS. Nu am plecat la luptă cu toate unitățile care știm că nu sunt dotate și toți militare. Războiul din Ucraina este un lucru destul de apăsător, doar că nu e un lucru care să ne sperie. Suntem militari, am depus un jurământ, credem în el și dacă e nevoie, ne facem datoria. Majoritatea celor care rămânem suntem pentru faptul că sperăm la o schimbare. Noi chiar credem în jurământul pe care l-am depus. Sunt mulți ca mine care cred în jurământul pe care l-au depus, doar că și haina aia de militar o îmbracă un om. Credință patriei mele România! Credință patriei mele România! Am rămas 6 ani în sistem. Da, aveam speranța că pot să evoluez, dar până la urmă tot are o limită și n-am mai rezistat. În timpul în care ești în sistem, nu-ți mulțumește nimeni și nimeni nu te apreciază pentru lucrurile pe care le faci. Eram descurajat. Nu mai vedeam niciun viitor, sincer să fiu, și nici acum nu mai văd. Nu cred că o să mă întorc vreodată în armată. În ziua în care mi-am dat demisia, am anunțat un ofițer atunci cu care mă înțelegeam foarte bine. Știu că urma o tabără. M-am dus la el și am spus că, domnul, vreau să raportez ceva. Am spus că nu vă bazați pe mine în următoarea tabără, că vreau să-mi dau demisia. Păi unde pleci? Plec în Anglia. Se uită așa și spune, foarte bine. Erau mulți care erau mai vechi și spuneau că dacă aș avea vârsta ta, aș face și eu la fel acum. După ce am plecat din armată, am venit în Regatul Unit și ne-am decis să o luăm de la capăt în Leicester, care e aici în mijlocul țării, un orășel drăguț, liniștit. Ok, și aici lucrăm noi. Boden. Aici lucrați? Da. Acum lucrez la un depozit de haine. Nu e grea deloc. Până te obișnuiești, îți ia un pic. Nu o regret nicio secundă. Pentru că noi asta așteptam, să ieșim de la muncă și să uităm de unitate până a doua zi, până venim înapoi. În data de 26 octombrie am luat decizia să plec, țin minte ca și cum a fost ieri și nu o să uit niciodată ziua aia. Ăla efectiv am zis că chiar nu se mai poate așa. Am mers, mi-am băgat demisia, s-a acumulat frustrare, pentru că pur și simplu, indiferent ce făceai, că făceai bine, că făceai rău, trebuia să faci ce zic ei. Și cum ziceam, de multe ori aberau cu tot felul de chestii care nu și-aveau locul. Într-adevăr, armata aia care a fost în școala aia chiar ne-a întărit, ne-a învățat multe lucruri, ne-a întărit spiritul de echipă și așa mai departe, aia chiar a fost un lucru foarte benefic. Problema a fost când am ajuns pe teritoriu, unde am văzut cu adevărată față armatei. Acum sunt la o firmă de aici din Timișoara și nu mai am stres, nu mă jură absolut nimeni, nu sunt denigrat, pur și simplu ne înțelegem foarte bine cu toții. Regret că am stat atât de mult în sistem și că acum trebuie să plătesc 9800 de lei școlarizare. Aia regret. Îmi asum și asta și dacă erau 200 de milioane sau 20.000 de lei, era irelevant. Nu pentru bani am mers în sistem, nu pentru bani am plecat din sistem, nu pentru bani rămâneam în sistem. Și atunci, cum am spus mai sus, pur și simplu comportamentul lor. Cum am demisionat? Am stat în Mangalia august-septembrie și între timp eu dădusem probe și pentru Academie. Am intrat între timp la Academie
Mi-am demonstrat mie că am un caracter puternic și că pot trece peste anumite lucruri. În schimb, mi-am pus întrebarea, eu vreau să ajung ca un om care acum este la un nivel foarte, foarte mare în armată. Vreau să ajung ca orice om care este acum, chiar și amiralul. Vreau să ajung ca el în locul lui. Vreau să fac treaba asta și mi-am răspuns la întrebare cu nu. Ca să ajungi acolo trebuie să calci pe cadavre. Scrupulele, sentimentele, gândurile tale sunt foarte, foarte închise. Acum sunt trainer în cadrul unei companii de consultanță și de informații investiționale, informații de educație financiară. Mă simt extraordinar de împăcat, de liniștit, de calm. Nu mai sunt stresat, chiar dacă muncesc, că nu m-am lăsat de muncă să mă întrețină nu știu cine. Efectiv muncesc, doar că muncesc într-o altă comunitate, într-o comunitate de oameni deschiși, care nu sunt conduși de frică. Militarii care defilează astăzi în fața dumneavoastră au participat la misiuni. Ai defilat de ce? Da, în Arad. A fost singurul moment în care m-am simțit mândru. Dar din păcate a durat exact 2 minute jumate. Din toată cariera mea de 2 ani jumate, 2 minute jumate a fost singurele minute în care chiar m-am simțit mândru că sunt militar. Se expune ceva ce nu are nicio legătură cu realitatea, pur și simplu. Adică se dau cu motorină și cu cola taburile și tancurile ca să strălucească pe 1 decembrie și lor nu le merge frâna pe 5 din 6 roți. Te văd, te aplaudă, de multe ori aruncau cu flori deasupra ta, era frumos și tu te gândeai că mă întorc înapoi în unitate și oamenii ăștia ce-au făcut, au aplaudat pe cine sau ce. Este un sistem compact, sistemul militar, prin care militarul nu are voie să vorbească. Cel mai des auzim, n-ai voie să gândești, iar într-o anumită vină avem și noi vina noastră. Nu transmitem realitatea din teren, iar lucrurile sunt deformate, buba asta crește. În continuare le ascundem sub presă, în loc să spunem lucrurilor pe nume și să încercăm să le rezolvăm. 8 militari au murit aseară în cea mai stranie catastrofă aviatică din istorie. După accidentul de anul trecut din martie, da, cu un mic și un elicopter care a picat. Noi n-am văzut în sistem să aibă loc o formă de reformă. Tot ce a fost un mail prin care spunea și ne obliga să semnăm faptul că nu avem voie să divulgăm informații cu caracter confidențial. Și frustrant. Cred că cel mai mare lucru care lipsește în momentul de față din armată este viziunea. Eu am experiență, dar vin din urmă tânăr și pe mine mă doare când nimeni nu se gândește la el. Menținem aceeași viziune, personal o consider învechită, la vremuri care nu mai sunt învechite. Eu în momentul ăsta și acum simt parte de mândrie și oricând sunt patriot și respect țara, dar partea asta, corupția, nu o respect. Oamenii care nu își gândesc ordinele, oamenii care nu își gândesc vorbele, nu pot să stau și să zic că da, respect ce spui și gata. De fapt, de asta au ei nevoie, de un update, de a evolua un pic. Înainte, marș! Speranța moare ultima, iar noi vom fi. Speranța moare ultima, iar noi vom trăi. Privește albastrul cerului și mângâierea soarelui. Privește adânc în inima ta. Acolo vei găsi speranța de a trăi și de a zbura, și de a zbura. Speranța moare ultima, iar noi vom fi. Speranța moare ultima, iar noi vom trăi. Privește albastrul cerului și
mângâierea soarelui privește adânc în inima ta. Acolo vei găsi speranța de a trăi și de a zbura, și de a zbura. Chiar dacă norii negri trec prin viața ta, chiar dacă crezi că în lume s-a schimbat ceva, va veni o zi